Salutare prieteni, bine v-am regăsit la al treilea episod din podcastul nostru, versiuni de viitor. Am avut o perioadă în care nu am scos un nou episod pentru că au fost sărbătorile pascale, vacanța de 1 mai și lumea a fost ocupată. Astăzi venim într-un format mai nou. Dacă până acum eram obișnuit să film gazdele, astăzi suntem oaspeții. Mulțumim Alinei pentru invitație. Alina Costan este noul nostru invitat. Mulțumim foarte mult, Alina, pentru invitația ta. Bine ați venit la Bolintin, scuze-mă că te întrerup. Îmi face o deosebită plăcere că ați venit la mine și mă bucur tare mult că ați schimbat și decorul. Da, ocazia pentru asta, prima oară. Da. Dar nu și ultima. Da. Să sperăm că nu și ultima. Cu siguranță. Alina, sunt convins că majoritatea celor care ne vor privi te cunosc, dar spune-ne puțin despre tine. Cine este Alina Costan? Ce să spun despre mine? În câteva cuvinte pot să vă spun că m-am născut aici în Bolintin, am crescut tot aici. Am avut o copilărie frumoasă, am urmat cursurile școlii gimnaziale de la Bolintin Vale. Ulterior am mers la un liceu în București și la facultate am urmat cursurile facultății de drept, tot din București, după care mi-am ales cariera de avocat, ca să zic așa, profesia de avocat, poate e prea mult spus, carieră. E o carieră, o carieră în avocatură, da. Și eu tot dreptul am terminat și vreau să te întreb, când ți-ai dat seama că vrei să faci avocatură? Mă refer în ce an, al facultății? Nu mai mi-amintesc, asta s-a întâmplat și de mult, că nu sunt tocmai tinerică, ca să zic așa, vorbim de mai bine de 20 de ani în urmă. Nu mi-amintesc exact când m-am hotărât, dar cu siguranță mi-a plăcut foarte tare ideea că avocatul este o profesie liberală, da. În primul rând avocatura, și îți oferă destul de mult timp liber dacă vrei să-l ai. Dacă nu vrei să-l ai, poți să compensezi asta cu mai multe dosare, îți dă o mai mare libertate. Eu, fiind o fire destul de independentă, mi-a plăcut foarte tare să am această libertate. Ești propriul tău șef, practic. Sunt propriul meu șef. Nu crezi într-o instituție, înțeleg, da. Ți-am spus anterior și nu pot să te întreb care a fost materia ta favorită în timpul facultății. Păi mi-au plăcut mai multe materii în timpul facultății. În primul rând am fost foarte atrasă de partea civilă a dreptului și lucrez foarte mult pe civil și în prezent. Marea majoritate ale dosarelor pe care le-am avut și le am sunt în materie civilă, o mică parte în materie penală. Mi-a plăcut foarte tare pe partea de drept civil contractele, cu care și lucrez de altfel, și partea cu succesiunile. Cel puțin eu, multe dosare de ale mele sunt pe partaje judiciare, partaje bunuri comune, pe spețe de genul ăsta, dar pot să zic că am avut și o materie preferată care ține mai mult de partea penală a avocaturii și mă refer aici la psihologia judiciară, pe care am făcut-o cu renumitul profesor Tudorel Butoi, pe care sunt convinsă că și tu îl cunoști sau ai auzit de el. Testul poligraf. Cel care a introdus testul poligraf pentru prima dată în România, sau detectorul de minciuni, așa cum îl știe marea majoritate, cum îl știu oamenii de rând. De fiecare dată la cursurile domnului profesor pot să spun ceea ce nu se întâmpla la alte cursuri, datorită felului dumnealui de a-și ține cursurile, erau sălile arhipline. Sala de curs era arhiplină, stăteau studenții până și pe scările sălii de curs, pentru că avea un stil aparte de a preda, da, și întotdeauna cursurile dumnealui erau exemplificate cu tot felul de spețe pe care le-a întâlnit de-a lungul carierei dumnealui, fiind și psiholog criminalist. Și este un lucru
poate cel mai important lucru la un profesor, să te duci la orele lui, fie că vorbim de universitate, fie că vorbim despre liceu, de școala gimnazială, să te duci la ore de plăcere. Ăsta e un mare avantaj. E cel mai important lucru până la urmă acest lucru. Da, chiar este foarte important. Dacă profesorul rămâne conectat vremilor în care trăim, să știi că cam toți, indiferent de vârsta pe care o are profesorul în sine, se poate conecta la vremurile actuale și poate preda în modul acesta. Cred că sunt cazuri de oameni care sunt mai în vârstă și sunt conectați la lumea actuală mai bine. Corect. Mai ancorați în realitate, exact, că despre asta vorbim, da. E vorba că eu cred că poate dumnealui și un spirit așa, și un suflet foarte tânăr și foarte apropiat de studenți. Chiar și dumnealui are, la vremea respectivă când eram eu la facultate, știu că are o fiică care era cu câțiva ani mai mare decât noi, deci copii de vârsta noastră, ca să zic, și probabil de asta era mai bine conectat. Alina, să le spune celor care ne urmăresc în momentul de față că ești și vicepreședintele Organizației de Femei Social-Democrate Giurgiu și ai putea să ne spui câteva lucruri despre activitățile pe care le-ați avut, pe care vreți să le aveți, despre activitatea organizației în mare. La OFSD, la Organizația de Femei Social-Democrate de la Giurgiu, avem o echipă tare frumoasă. Doamna deputată Elena Dinu a știut să ne adune acolo și să ne țină cumva conectate și tot timpul să avem o activitate și, așa cum ați văzut și voi și pe Facebook, avem o activitate destul de intensă. Da, cred că una dintre cele mai active organizații din țară, din punctul meu de vedere. Da, adevărat. Și periodic pot să spun că o dată pe lună sau chiar o dată la 2 luni noi întreprindem diverse activități. Cu ocazia sărbătorilor de iarnă am avut activitate dedicată copiilor din familiile cu nevoiașe, cu posibilități financiare, să zic, precare, reduse. Și i-am vizitat, le-am făcut cadouri, hăinuțe, încălțăminte, jucării, alimente. Și acum de Paște am mers în municipiul Giurgiu și pe la Slobozia, în comuna Slobozia. Îmi aduc aminte că nu de mult, că tocmai a trecut 8 martie, am organizat și o petrecere cu ocazia Zilei Femeii și am invitat doamne din tot județul, o petrecere destul de mare la care au participat foarte multe femei. Undeva la 200 de doamne din tot aproape 200 de doamne din tot județul Giurgiu. Ne-am simțit foarte bine, a fost o întâlnire foarte plăcută, mai ales după, știm foarte bine, perioada și contextul pandemic prin care am trecut. Acum, referitor la proiectele viitoare sau acțiunile viitoare pe care urmează să le întreprindem, noi avem o agendă destul de încărcată, ca să spun așa. N-aș vrea să dezvălui prea multe, însă intenționăm să organizăm acțiune cu ocazia zilei de 1 iunie, Zilei Copilului. Urmează să avem și diverse dezbateri pe teme legate de creșterea natalității și mă refer aici la acel program național gratuit legat de fertilizarea in vitro. Cred că ar trebui să fie totuși un proiect de țară, un proiect de anvergură, părerea mea, și trebuie foarte bine dezbătut și mediatizat, pentru că e un proiect foarte important. Asta urmează să facem și noi în cadrul acestei acțiuni, să îl facem cât mai bine cunoscut și la nivelul județului Giurgiu, tocmai ca tinerii să cunoască că au această posibilitate de a beneficia de o sumă destul de mare de bani necesară efectuării unei fertilizări in vitro, să cunoască care sunt procedurile, mecanismul în sine, sigur că da. Corect, un lucru foarte bun. Ne-am mai gândit și la o acțiune pe care urmează să o desfășurăm în viitorul apropiat, legată pe prevenție, legată de problemele tinerilor și problemele cu care se confruntă tinerii și adolescenții din ziua de astăzi.
la care cu siguranță și voi o să fiți invitați. Mulțumim de pe acum, Alina, pentru că am deschis subiectul organizației de femei social-democrate, nu pot să nu te întreb. Cum vezi tu implicarea femeilor în politică? Cum vezi tu implicarea în primul rând și în al doilea rând cât de importantă crezi că este această implicare a femeilor în politică? M-am uitat pe niște date destul de recente, am uitat pe datele astea. În primul legislativ al României, 1990, doar 3,5% din parlamentari erau femei. În actuala legislatură sunt undeva la 18%. Într-adevăr, numărul este mult mai mare. Nu știu dacă cât trebuie, dar să te întreb. Cât de importantă crezi că este implicarea femeilor în politică și cum putem să facem să schimbăm acest lucru, să avem mai multe femei în politică? Eu cred că această creștere se datorează și faptului că femeile de-a lungul timpului au arătat și au demonstrat că pot, la fel de bine ca și bărbații, din punctul meu de vedere, și sunt la fel de inteligente, la fel de curajoase, la fel de determinate și ambițioase. Poate puțin mai mult muncitoare decât bărbații, și un pic mai muncitoare decât bărbații. Și părerea mea că femeile au un rol foarte, foarte important în politică, așa cum bine vedem cu toții. Femeia se descurcă foarte bine și are și în viața de zi cu zi, în viața cotidiană, mult mai multe atribuții decât un bărbat și le duce la bun sfârșit cu succes. O altă întrebare pe subiectul ăsta era legată de misoginism. Te-ai lovit vreodată de acest fenomen în viața ta privată, în cariera de avocat sau, în cariera politică? Pentru că dacă stăm să ne uităm la foarte multe doamne, se plâng de misoginism, special în politică. Foarte multe se plâng, domnule, nu suntem atât de active în viața politică din cauza misoginismului. E o problemă cu care te-ai confruntat? Și din cauza ideilor preconcepute. Și ideile, până la urmă, și misoginism e tot o idee preconcepută. Este posibil ca să existe și misoginism. Este evident că dacă sunt doamne care se plâng de lucrul ăsta, este posibil să existe și misoginism, însă mie personal nu mi s-a întâmplat, să zic așa, că sunt o norocoasă, da? Eu am avut o relație cu bărbații foarte bună de-a lungul timpului și m-am înțeles extraordinar de bine cu bărbații. Nu m-au făcut să mă simt că le-aș fi inferioară vreodată, nici în viața privată, nici... Asta, uite, aici te-aș opri, asta crezi că poate și datorită sau din cauza funcției pe care o ocupi, cea de fapt, profesiei pe care o ai, cea de avocat? Este posibil să fie și asta, dar eu cred că ține. Adică totuși activezi într-un domeniu destul de hard, așa, destul de greu, știi, de dificil. Este adevărat și te regăsești o groază de probleme pe care le... Sau poate că, acum nu vreau să o spun ca pe o laudă, poate că și felul meu și personalitatea mea am știut să mă impun oarecum, să zic, în fața unui bărbat, în așa fel încât să nu se manifeste la modul acesta. În politică nici atât, pentru că voi știți foarte bine că noi, atât cât din experiența mea, nu foarte vastă, da? Noi, cel puțin în cadrul PSD Giurgiu, știți foarte bine că n-am avut. Nu cred că este vreo colegă care ar putea să spună lucrul ăsta. Noi ne înțelegem cu toții foarte bine, voi vă comportați ca niște adevărați domni, ca să zic așa, și mai mult decât atât, voi știți că noi suntem prieteni înainte de orice, de a fi colegi de partid și suntem o echipă foarte, foarte frumoasă, pe care aș putea spune că multă lume ar putea fi invidioasă. Și sunt sigur că sunt foarte mulți care sunt invidioși de că ai pomenit de echipa PSD Giurgiu. Veneam astăzi cu Dragoș, de menționat că suntem la tine acasă în Bolentin. Da. Și am văzut orașul. Și am întrebat, Dragoș, dar aici de ce se poate? Și la noi în Giurgiu nu se poate. Care e rețeta succesului? Există o rețetă a succesului? Ceva minune, nu știu. Pare ceva... Eu ca simplu cetățean vorbesc, mă uit și mă uit în municipiul Giurgiu. Aici nu se poate, dar în alte părți de ce se poate? Care e, nu știu, rețeta succesului. Rețeta succesului, nu? Care este, nu știu, detaliul care face diferența, pentru că vrem și noi în Giurgiu lucruri de genul, vrem și noi proiecte europene în Giurgiu, dar nu sunt.
N-aș putea spune că este un detaliu, e un lucru foarte important. Este omul care conduce localitatea respectivă sau orașul respectiv. Liderul da? echipei. Da. Dar și o echipă. Și, cu siguranță, în Bolintin noi avem un primar care este un om foarte implicat, un om foarte gospodar, așa cum bine ați văzut de cum ați intrat în Bolintin Vale. Are în spate o echipă foarte frumoasă, foarte capabilă, foarte închegată. Are o echipă care se ocupă de achiziții publice și investiții și tocmai de aceea vedem Și cred că și de fonduri europene pe partea asta. Sigur că da, tocmai asta vroiam să spun, că pe parte de fonduri europene, la nivelul orașului Bolintin Vale, dumnealui împreună cu echipa pe care o conduce, au accesat și a făcut public chiar lucrul ăsta, că Da, au noi am avut, accesat uite, aici foarte te pot multe... întrerupe puțin pentru că am rămas eu puțin uimit în mod plăcut. Am avut o întâlnire recent cu 2 secretari de stat și știu că nu exista o întâlnire în care vreau să am vorbit totuși despre diverse axe de finanțare, despre proiecte și nu exista, la un moment dat chiar vorbeam cu dânsii cei de la București și nu exista axă pe care domnul primar de aici să nu fie depus ceva. Adică era ceva de genul axa X, avem deja depus. Mi-am rămas foarte, foarte uimit de acest lucru și este wow până la urmă, să știi. Ca un om să muncească atât de mult și să încerce și să și reușească, pentru că aici s-a și reușit. Că până la urmă și încercarea, știi, poate nu se reușește, dar aici se vede clar că a și reușit să dezvolte orașul prin ceea ce vedem până la urmă. Proiecte Sunt lucruri pe care le vedem. Da. Sunt lucruri pe care le vedem. Sigur Și că da. mai ales Chiar scuză-mă Vlad, chiar și anul trecut la începerea liceului, dacă țin minte bine, cred că am fost invitat aici la inaugurarea liceului, nu? Spun bine. La inaugurarea, este posibil să fi fost invitat la inaugurarea acestei școli vechi care a Școala fost, veche, Dimitrie Bolintineanu, nu? Școala veche care a fost restaurată, consolidată da. și acum este un centru multicultural. Era practic o clădire în ruină în care s-au investit foarte, foarte mulți bani și știu că a O fost clădire un emblematică proiect de altfel și pentru emblematică Bolintin, pentru în primul rând. Bolintin, da. A fost Și un aveți proiect și, de mare aveți și în anvergură. centrul orașului aici o statuie cu Dimitrie Bolintineanu, nu? Da. Este chiar în curtea bisericii Catedralei Adormirii Maicii Domnului. Nu-l cunosc încă pe domnul primar, dar mie mi se pare exemplul ăsta de primar care construiește lucruri prin bani europeni. Adică, cel puțin la Giurgiu, lucrul ăsta e un Păi SF, adică nu putem să ne gândim la așa Da, la ceva. noi la Giurgiu, că vorbeam mai devreme de profesorul acela care a introdus. El a venit pe nișa asta cu detectorul de minciuni, știi? Cred că aia ar trebui să facem la Giurgiu, să punem pe băieții ăștia la detectorul de minciuni, știi? În campaniile electorale. Și nu numai, Da. cred că mai degrabă după campanii electorale. Da, să stea numai în șocuri, pentru că ei știi cum e aici, noi stăm ei stau în șoc de fapt o lună și noi stăm 4 ani după ei în șocuri, numai în șocuri. Adevărat asta lor. Pentru că oamenii n-au știut ce să aleagă, este clar că au făcut alegerile nepotrivite. Au fost debusolați. Dar eu am speranța și cred că acum au văzut greșelile care s-au făcut și greșelile pe care le-au făcut în urmă cu 3 ani, da? Și că la următoarele alegeri lucrurile se vor îndrepta. Să sperăm, Alina, în primul rând asta, dar aici mai e un aspect negativ pe care l-am mai vorbit cu Dragoș. Problema care se pune în felul următor. Ok, până în 2024 nu ai rezolvat nimic, nu ai realizat nimic. Problema e că tu nu ai nici măcar ceva care se poate realiza în 2025-2026, adică cel care va veni în 2024 chiar va avea o grea moștenire. Dacă până acum grea moștenire era ridicată de toată lumea, acum chiar e o grea moștenire. Mai degrabă cred că este lucrul acesta despre care tot vorbim, despre continuitate. Și ar trebui să existe continuitate în tot ceea ce facem. Mai ales în aceste funcții pe care vremelnic le ocupă X sau Y. Ar trebui să existe o continuitate în realizarea proiectelor, pentru că nu poți, adică trebuie să pleci de undeva mereu.
Pentru că și lumea trebuie să înțeleagă că și un proiect, ca să ajungă la maturitate, este de durată, durează Sigur că ani da. de zile. Dar dacă noi pierdem 4 ani de zile, asta nu înseamnă că pierdem doar cei 4 ani de zile. Asta poate să însemne că pierdem Minim 8 4 ani ani. de Mai zile, mult. 8 Minim ani de 4, zile sau da. 12 ani sau mult mai mult. Și aici deja Tocmai eu ne ducem în derizoriu. pot să spun că la nivelul orașului Bolintin Vale, domnul primar în primul mandat a avut o serie de proiecte pe care le-a finalizat, însă la finalul primului mandat avea o mulțime de proiecte în derulare, care s-au finalizat între timp, în următorii 2-3 ani, și are și acum multe alte proiecte în Desfășurare, derulare. da. Și oamenii văd lucrul ăsta, că este foarte implicat și că se realizează lucruri pentru noi, pentru cetățeni, pentru orașul acesta, să ne placă să trăim aici, să ne facă plăcere să venim acasă cu drag, să ne plimbăm prin oraș, să schimbe fața orașului, da? Să zicem Tocmai așa. exact, dacă ne referim la fața orașului și mai ales aici la Bolintin, știu că vorbeam cu domnul primar recent și există o axă acum prin PNRR, un proiect pentru eficientizarea energetică și este vorba de anveloparea blocurilor, clădirilor de fapt. Și știu că dânsul aici cred că o să anvelopeze la nivel de bloc, tot ce înseamnă blocuri în Bolintin, tot. Da, Asta e un lucru adevărat. foarte bun. Un la mână pentru că scutești ceea ce înseamnă plățile la energia termică și la energia electrică până la urmă. Și În beneficiul cetățenilor, vedem pe facturi. Da, corect, în ce vremuri trăim. Și doi la mână schimb fața orașului, despre asta este vorba. Sigur că da. Adică e altceva să te duci într-un oraș plin de viață, un oraș colorat, un oraș frumos. Exact ce spui, un oraș în care îți place să trăiești, să revii cu drag de fiecare dată. Și curat și pot curat. să vă spun că, într-adevăr, eu am și un apartament în Bolintin Vale și m-am întâlnit cu o echipă din cadrul primăriei Bolintin Vale care efectuau tot felul de, demersuri, măsurători cu experți. Cele premergătoare. Cele premergătoare și în blocul unde unde am cabinetul de avocat și cu siguranță că într-o scurtă perioadă de timp vor începe și lucrările. Dar ce să vă spun? Pot să vă spun că avem o publicație locală, Informația de Bolintin Vale, care a apărut ultima dată în decembrie 2022 despre proiectele domnului primar Trăistaru, unde, nu știu, este o publicație cu vreo 20 și ceva de pagini. Sunt trecute în revistă acolo toate proiectele finalizate, numeroase proiecte finalizate și doar cele din ultimele 2 ani, fiind publicația apărută în decembrie 2022, plus o mulțime de proiecte în derulare, ca să ne înțelegem, să umpli 20 și ceva de pagini de ziar cu proiecte nu este puțin. Am putea să discutăm despre lucrul ăsta. Ce vorbeam la începutul discuției. Este vorba de a fi adaptat vremurilor. Cred că domnul primar de aici este mult mai mult decât atât. Este mult mai mult decât atât. Și asta se vede și se va vedea. Și are o echipă, ce spuneai tu despre echipă, asta contează foarte mult. Să ai o echipă care, în primul rând, să fie performantă, să te ajute, dar în același timp să poate să comunice cu tine. Ceea ce nu se întâmplă în Giurgiu, la noi. Nu, ideea este să știi simplă. În politică și în administrație, dacă nu poți să fii singur, asta clar, nu le poți duce singur. Ori ai echipă și trebuie să înțelegi acest lucru, că prin echipă poți să dezvolți, da, și pe plan politic și pe plan administrativ. Dacă nu înțelegi, trebuie să pleci acasă. Pentru că nu ai cum altfel. Este adevărat. Nu ai cum. Eu cred deci că cine vine și spune că e liderul suprem, este cea mai mare minciună. Este adevărat ce spui tu, Dragoș, trebuie să ai și niște calități, da? Ca să fii un lider adevărat și să poți conduce și să știi că poți să ai o echipă în spate, dar să nu aibă un lider așa cum trebuie, sau invers, îți dorești tu să conduci, dar dacă nu ai alături de tine oameni profesioniști în primul rând și oameni care să fie dedicați și implicați, nu reușești mai nimic. Să le îmbini. Sigur că da. Lucrurile sunt în tandem, oarecum, merg în tandem. Deci, Alina, în concluzie, rețeta succesului de aici, de la Bolintin, este în primul rând un om competent, un om care să vrea să facă treabă și în al doilea rând echipa. Sigur că da.
și bineînțeles modul în care se combină cele două elemente între ele, nu? Sigur că, dar eu cred că omul este motorul, ca să zic așa, da? Și cel mai important, care știe să-și aleagă echipa potrivită, care să-și dorească să facă lucruri frumoase pentru comunitatea în care trăiește. Cred că asta este rețeta succesului și să se gândească pe viitor să lase ceva în urma lui Asta e un lucru pentru foarte oamenii important, din da. localitate. Dar să știi că, uite, toate lucrurile astea să știi că provin, dacă ne gândim mai aprofundat, și din educație, să știi. Și contează siguranță. foarte mult. Foarte Uite, mult. că mi-a rămas în cap ideea ce ai spus tu mai devreme, ideea de mai devreme. Faptul că un profesor te-a făcut să-ți placă materia lui, materia pe care o predă. Eu cred că de fapt asta este rețeta și în educație. Că vorbim de gimnaziu, că vorbim de liceu, că vorbim de mediul universitar, de absolut orice. De toate palierele educației. De toate palierele educației, exact. Întreb, cum putem face lucrul ăsta? Adică, eu am vorbit mai devreme în spațiu privat despre legile educației, dar dacă vrei să faci o lege a educației, trebuie să aștepți 10 ani, 15 ani, cum vezi lucrurile astea? Mă refer că nu poți să vezi rezultatele imediat. Păi, Rezultatele unei astfel E vorba de a Cu planta siguranță. ceva și roadele să le culești peste un timp foarte mare, pentru că numai așa poți progresa. Cu proiecte mari, proiecte derulate pe termen lung, Adevărat. mediu și lung. Cu privire la aceste legi, că știm cu toții că sunt acum și dezbateri. sunt dezbateri Dezbateri, foarte, sunt dezbateri aprinse pe aceste legi ale educației, învățământul preuniversitar și universitar. Și ați văzut că chiar PSD la nivel național au organizat în toate județele diverse întâlniri cu tot Seminarii, felul de conferințe, da, corect. în care întâlniri la care au participat cadre didactice, au participat reprezentanții ai sindicatelor, părinți, Elevi, reprezentanții ai elevilor, am observat. Da. ai elevilor, ai studenților și și-au spus punctul de vedere cu privire la aceste legi, cu lacunele pe care le prezintă acum această lege a educației, și eu cred că acele dezbateri și aceste întâlniri pe care le-a organizat PSD la nivel național vor fi foarte fructuoase, pentru că, așa cum știm și s-a făcut public, PSD a depus sute de amendamente, da, corect, pentru perfecționarea, ca să zic așa, a acestei legi, și urmează să vedem și rezultatele, dar, așa cum ai spus și tu, lucrurile bune și trainice necesită și bine timp. făcute necesită timp, nu le poți face peste noapte, și continuitate. Dar la un moment dat, lucrurile în această țară, știi vorba aia, trebuie ruptă pisica în două? În multe domenii trebuie să aplicăm lucrurile acestea. Că noi putem să vorbim de niște legi ale educației, le schimbăm de la an la an. Adică un elev începe școala pe anumite legi și la un moment dat vede că stai puțin, că ne schimbăm între timp pe parcursul anului. Nu e normal. Sau și anul viitor școlar. Nu e normal. Trebuie să ne gândim de la început. Băi, hai să facem o lege a educației care să dăinuie în timp. Să fie trainică. Exact. Și trebuie să-și arate efectele. Efectele într-un timp mai mare, că despre asta vorbim. Nu putem să vorbim în sănătate, spre exemplu, sau în educație, nu putem să vorbim despre rezultate mâine sau imediate, nu da. se poate. Adevărat. Sunt de acord. Răbdarea. Știu că a atins niște cote maxime în România, pentru că de foarte mult timp nu s-au făcut anumite lucruri în anumite domenii. Dar trebuie să începem de undeva. Cam despre asta e vorba. Și dacă nu acum, atunci când? Ăsta mi se pare un aspect, ce-am mai spus ție, Dadu, ăsta mi se pare un aspect pozitiv al coaliției de guvernare. Este momentul în care avem stabilitate și putem să avem stabilitate și putem să ducem la capăt, la bun sfârșit, diverse proiecte mari de țară. Și nu doar în educație, nu doar în sănătate, și în da. infrastructură și în absolut toate domeniile. Este necesar. Pentru că până la urmă, exact ce mai vorbeam noi, educația și sănătatea. Aceste două domenii trebuie să stea la baza unei țări sănătoase. Principalii piloni. Da, principalii Și piloni ai unei unei societăți sănătoase. Da. Exact. Dacă pentru o dezvoltare sănătoasă în timp. Sănătate și educație. Astea două trebuie să meargă mână-mână, neapărat. Să nu mai fie subfinanțate.
sunt întru totul de acord cu voi, cu ceea ce spuneți și cred că foarte multe lipsuri și foarte multe probleme ale societății pleacă de la lipsa educației sau din anumite, cele mai mari. Din anumite în absolut toate lacune. domeniile. Cele mai mari probleme de aici pleacă, din lipsa educației, corect. Tocmai de aceea eu am spus-o și încă o spun. Haideți să ne axăm mai mult, cam toată lumea și noi, de exemplu, noi ca și tineret, ca TSD Giurgiu, de exemplu, sau de fapt și TSD Național, pentru că e o campanie la nivel național, am început să ne axăm pe niște domenii cheie pentru România. Anul trecut am început un proiect, a fost lansat la nivel național, Caravana Educației, un proiect care vrea să vină în sprijinul elevilor de clasa 8 care susțin examenul acela de capacitate. Și ce facem noi prin acest proiect? Oferim meditații gratuite la română și la română, la română și la matematică, da? Câte 8 module pe fiecare materie și venim în sprijinul copiilor care poate nu-și permit, părinții nu-și permit marea majoritate nu-și permit și mergem în medii defavorizate și facem acest lucru. Anul trecut a fost un real succes și anul acesta, chiar astăzi, în ziua în care filmăm acest podcast, începe ediția a doua a Caravanei Educației. O să o avem și la Giurgiu peste 2 săptămâni, dar o să vorbim mai multe despre acest lucru pe pagina noastră, pentru că nu vreau să monopolizez discuția doar pe... Am participat și eu anul trecut la acțiunea voastră cu Caravana Educației, care s-a desfășurat la Izvoarele, dacă nu mă înșel. Și mi se pare o idee extraordinară faptul că acești copii care provin din familii cu venituri mai mici au această șansă, această posibilitate să beneficieze și ei de pregătire, de un ajutor până la urmă, dar de și acolo, pregătire uite, suplimentară. Pot să spun iarăși un lucru care nu mi-a plăcut deloc anul trecut, pentru că directoarea de acolo a încercat să ne oprească din acest demers al nostru, un demers prin care noi nu câștigam, adică noi chiar nu venim să facem capital politic pe seama unor copii sau... Totul era organizat în beneficiul copiilor. Este un proiect educațional, i-am explicat doamnei de acolo, care nu a vrut să înțeleagă, nu a vrut să lase copiii să participe la asemenea eveniment. Ceea ce mi se pare wow, mi se pare, nu știu, nici nu am cuvinte. Incredibil. Este adevărat, și vorbim totuși de o directoare de școală și o profesoară. Nu este normal. Da, ar trebui să sprijine orice demers educațional, pentru că aici nu mai vorbim de politică, vorbim de educația unor copii și atât. Este adevărat, dar unii oameni nu înțeleg lucrurile așa sau nu le văd din cauza unor orgolii nemăsurate din punctul meu de vedere, în loc să ne unim, ca să zic așa, să ne unim forțele și să facem cu toții până la urmă lucruri în beneficiu altora care au nevoie de ele. Lăsăm la o parte că suntem PSD sau o altă formațiune politică, da? Omul ăla vrea să aducă un plus valoare, să ajute, să beneficieze niște copii care au niște nevoi foarte mari și pe care părinții nu le pot suplini. Mai ales că vorbim despre un profesor. Adică un profesor, cum a spus și Dragoș, ar fi trebuit să se implice mult mai mult. Sigur. Într-o acțiune de acest gen. Dacă de la un profesor nu ai așteptările astea, nu ai cum să mai ai de la elevi. Nu știu nu știu la cine mai ai așteptări. Adică trebuie să începem să ne schimbăm gândirea totuși. Da. Adică noi până la urmă influențăm viitorul a 30 de copii, nu știu cât ai într-o clasă, da? Nu poți să gândești așa, nu poți. Și eu sunt sigur că ce am pățit la Giurgiu s-a întâmplat în majoritatea județelor, poate, ceea ce nu e normal. Sunt de acord cu voi, numai că eu cred că tinerii, pentru că nu știu dacă astăzi este și ziua că noi filmăm astăzi pe 2 mai de ziua tineretului, tinerii vor veni cu un suflu nou, cu o mentalitate nouă. Asta zic și poate nu ne vom mai lovi de obstacole de genul acesta pe viitor. Cineva trebuie să, mă refer iar la vorba mea, să rupă pisica în două. Nu e normal să trăim într-un cerc în care aceiași oameni de 20 sau 30 de ani sunt aceiași oameni în clasa politică giurgioveană. Nu e normal. Trebuie să intervine și alți oameni. Să spargem acest cerc, pentru că dacă nu ne place cum suntem astăzi, înseamnă că ceva nu a funcționat. Noi trebuie să aducem anumite schimbări, da? Să venim cu anumiți oameni noi, că despre asta este vorba.
Și cred că noi știți foarte bine că așteptăm foarte mulți tineri și voi ați făcut tot timpul public și spuneți că așteptați tineri care să se implice, să nu mai stea pe margine, să privească. Nu poți să schimbi lucruri decât dacă te implici. E ușor să stăm pe margine și să discutăm de acolo și să criticăm. Da? Sau să spunem... Eu apelul ăsta l-am făcut la sfârșitul fiecarei emisiuni de ale noastre. Ideea care e? Am spus-o și o spun iarăși, implică-te, tu ca tânăr, nu veni în PSD, implică-te în orice partid vrei tu, dar implică-te, e important să te implici. O să vezi după aia care partid e mai bun, care crezi că face lucruri mai bune. Și în momentul în care nu încercăm și nu vrem să și nu încercăm și nu vrem să influențăm un tânăr în sensul ăsta. Nu, implică-te și o să vezi. Și în momentul în care te implici, atunci poți într-adevăr să critici. Adică în momentul în care vrei ca societatea să meargă într-o direcție, într-un anumit domeniu, dacă nu mergi în domeniul în care ai fi vrut, tu poți să-i zici, bă, dar de ce n-ai făcut așa? Eu cred că ai fost mai bine în felul celălalt. Dar să stai în pat, să te uiți la televizor, să spui, ia uite-l mă pe ăsta ce a făcut, sau ia uite-i pe așa, mi se pare un mod greșit de a face lucrurile. Sunt de acord cu tine, însă cred că critica constructivă este benefică. Să fie constructivă. Să fie constructivă, pentru că sunt oameni răutăcioși, da, care critică doar de dragul de a arunca cu noroi în alte persoane, da, fără să se uite în ograda lor, critică că a făcut sau că... Eu cred că trebuie să ne canalizăm pe ceea ce putem face noi și ceea ce putem schimba noi, nu să ne uităm la celălalt și să criticăm. Haide să ne implicăm mult mai mult. Ce ai spus tu, din păcate, se datorează tot unei educații precare. Sigur că pentru că tot ce e rău, cum a spus și Dragoș mai devreme, tot ce este rău, sau aproape tot ce este rău, uite, spre exemplu, tu fiind avocat, bănuiesc că e de aceeași părere, și infractorii ajung în situația tot din cauza educației și până la urmă toate lucrurile se perpetuează la infinit până când va veni într-adevăr o educație care să pregătească tinerii să-și construiască cum vor ei societatea în care trăiesc. Eu, de exemplu, aș fi de acord cu un sistem educațional în care ai putea să-ți alegi domeniul pe care vrei să mergi în viitor dintr-o clasă mai mică, din clasa a 9-a, de exemplu, da? Să nu stai neapărat să studiezi toate materiile rând pe rând. Băi, ce vreau să fac? Pe ce latură mă pliez? Încotro vreau să mă îndrept? Hai să studiez mai mult pe partea asta, știi? Cred că ar fi mult mai practic. Da, mult mai practic, dar sigur, lucrurile astea trebuie, cum ai spus și tu, dezbătute cu profesori, societate civilă, toți oamenii. Și elevi. Și e foarte important. Sigur, și am observat lucrul ăsta, în ultimii ani se întâmplă, înainte nu prea se întâmpla. Să aducem reprezentanți ai elevilor care să vorbească despre schimbările pe care vor să le vadă. Pentru că, până la urmă, despre ei este vorba. Sigur, sunt de acord cu ceea ce spuneți voi și cred că elevii ar putea... Bine, sunt elevi care știu foarte bine ceea ce își doresc, puțini, e adevărat, nu la o vârstă fragedă, nu cunoști foarte bine ceea ce îți dorești, nici personalitatea nu ai foarte bine formată și dezvoltată. Însă este foarte important și cum sunt ei ghidați și din familiile din care provin, asta în primul rând, și apoi din școală. Și din școală, dar ideea e că ar trebui un copil, din punctul meu de vedere, da? Ar trebui să-l las să crească cât mai liber, să-și aleagă el singur ceea ce vrea să facă, pentru că un om care face ceea ce nu-i place, nu să ajungă niciodată să facă ceva bine, pentru că nu face de plăcere. De plăcere. Face potențialul lui maxim. Corect. Și face obligat. Și nu poate să facă lucruri bune. Nu cred că poate să facă lucruri bune. Sunt de acord cu tine. Dacă nu faci un lucru, important este, nu are importanță ceea ce faci sau la ce nivel ești în să-l societate. Faci din plăcere. Să-l faci din plăcere și să te canalizezi ca lucrul ăla pe care îl faci, că dai cu mătura în fața casei, domnule, lucrul ăla, dacă m-am apucat de el, știu că trebuie să-l fac așa cum trebuie. Exact. Da? Nu să fac lucru de mântuială. Doar pentru că a vrut mama sau tata sau că mă gândesc eu că de acolo se câștigă mai mulți bani sau... Nu sunt de acord cu aceste principii și idei. Asta e un subiect foarte, foarte intens dezbătut și probabil, de fapt sigur a fost dezbătut, este dezbătut și va fi dezbătut în continuare, pentru că este într-adevăr foarte important. Alina, noi îți mulțumim foarte mult. Mulțumim foarte mult. Te mai așteptăm, dar mulțumim și pentru locație.
Eu vă mulțumesc pentru invitație. Vă mulțumesc că v-ați rupt din timpul vostru să veniți până la Volintin și vă mai aștept și cu altă ocazie. Sigur că O să da. mai aducem, probabil, Vlad și uite că tot am discutat astăzi despre educație. Probabil în episoadele viitoare vom avea pe cineva invitat din sistemul, cineva care face parte din sistemul acesta educațional, pentru a vedea clar, să ne expună și părerea dinăuntru sistemului, știi? Adică să vedem cu ce probleme se confruntă un Cu ce profesor probleme sau cu ce reale. probleme se confruntă un elev. Da. Pentru că, până la urmă, noi ceea ce facem aici facem de plăcere, exact ce vorbim, și vrem să aducem din toate laturile și din toate domeniile oameni aici, să vorbim, să dezbatem, să vedem să problemele scoatem ceea ce este din- mai bun și de ce nu să încercăm să îndreptăm ceea ce este mai rău din anumite domenii. Pentru că numai așa putem să dăm înainte. Despre asta e vorba până la urmă. Sunt convinsă că veți face o treabă excelentă. Mulțumim frumos, Alina. Mulțumim. Prieteni, asta a fost. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like pe Facebook, share pe YouTube, share pe Facebook, subscribe pe YouTube și like pe Instagram. Vă mulțumim frumos și vă mai așteptăm la următoarele episoade.